Max. Și o să am mai jucat și am câteva mașini, ia uitați. Tare, mă. Dacia. Asta am cumpărat-o recent și asta cam săptămâna trecută. Așa că hai să mergem. Să mergem. Tot fac așa cu asta de sus, ca știu dacă mai filmează, că am avut de probleme. După un timp, nu mai filmam. Eu jucam ca prostul și vorbeam. Și asta nu filma. Adică făceam degeaba așa, nici nu se salva video-ul. Are mobizenă, nu știu, probleme, mai filmează. Am pus ceva cu 7 zile să prind tot din video. Și cred că o să meargă. First person. Aici. Scuze-mă pentru limbaj, era nervos. Și așa glumesc eu, nu știu. Glumesc și eu așa. Mă, și sper la indianul tal, părinte, cum te prinde, cum te... Deci, am terminat episodul. Încă nu o să dureze prea mult, încă nu pot, am reload 10%. Și e primul episod, așa că nu a durat prea mult. În alte episoade o să fac mai mult, promit. Deci, ne vedem și la revedere. Ceau!